Sunt la Spitalul Republican, mâine va fi operată fiica mea mai mare și mi-a venit așa un imbolt, văzând atâtea femei aici, să scriu câteva rânduri despre noi, femeile. Așa, fără rimă. Avem 1000 de poveri pe umeri, dar ne ridicăm în fiecare dimineață cu fruntea dreaptă să înfruntăm lumea. Suntem mame, suntem mâini truditoare, suntem inimi care bat pentru alții, suntem soții, suntem glasuri ce știu să mângâie și tăceri ce poartă durere. În noi ard cicatrici vechi și răni care încă sângerează, dar punem bandaje nevăzute și le acoperim cu un zâmbet ca să putem merge mai departe. Din fiecare cădere ne ridicăm mai puternice, mai hotărâte, mai vii. Noi, femeile, suntem luptă, suntem dor, suntem viață. O zi frumoasă tuturor!